Suntem live, Edi. Salut, salut. O să jucăm Minecraft astăzi. După cum vedeți, jucăm Minecraft. Bă, what, eu am schimbat poza și nu... De ce nu mi se... A, ba da, de ce? S-a bubuit calculator. Da, lol. Deci, într-o pagină mi-arată... Ce? Ce pot? Aoleo, ce făcut și Edi? Așa, hai să jucăm Minecraft, Edi. Zero persoană vizionează acum. Da, Ba nu o persoană, clar. turul de fox. Știi care e chestia? Tu te uiți pe live-ul tău Da. și eu mă uit la acest domn pe live-ul tău. Nu dintre noi e zi. Gata, sunt 3 persoane s-a actualizat. Ceea ce e tot... Gol 2, tot gol 2. Un euro 75 costă să bag FBI Open Up. Ba chiar mai mult decât ea mea. Bă, da, câte puține iteme am eu. Shot, jump shot. Asta am fost eu într-o zi glorioasă pe Miraj cu Deagle-ul. Și eu într-o zi glorioasă pe cabal, Da! blocul. Am fix 57 de item. Ce? Eu am fix 57. Cred. Ce 7? 57 de iteme. De unde vezi câte iteme ai? Nu am numărat. Ah! Pe lumele câte sunt pe diagonală, cu câte ai înălțime, practic. Da, bine, poți să te uiți pe Steam și gata. Am unul, de... Da, bine, nu văd câte am. Dar știi că ești fraier, nu că... Mi Bine, se pare că practic, sunt 7. și grafiturile se pun ca iteme, nu? Da, păi și am luat grafiturile ca Tu ai item. o grămadă de grafituri, frate, ai vreo 16 grafituri. Știu. Eu nu știu, le-ai cumpărat? Adică pe unele? Nu, le-am primit foarte, da, am cumpărat, nu știu, una cu 100 IQ, mi se pare. Da, eu n-am cumpărat și eu. Am, cred că vreo 4 cu 4, 10 cred că am eu. Că, să zicem, am 2 rânduri și cu încă, nu, 3, 11 am acum. 11 grafituri. Eu Da, cred că păi, am peste 14 grafituri. da, păi tu mi se pare că ai vreo 3 rânduri de la pline și un rând are vreo 4. 7. Ești prost? Când dai la loadout și graffiti, îți arată decât câte 4. Ești prost. Bine, când ai la loadout, da, poți să te uiți și tu la Da, pe toată aia principală, ca tot om. da, dar nu le ai la rând acolo. Cât e un name tag pe Un Steam, 75, înghișe de pe asta, pe Skinbearer. 0,75. Ai pretenții. 1 euro. 1,66. Ah, wow. Da, mă, bine că el îmi dă head cu SP-ul cum dau eu. Ce mă, 009? De 009 ți-ai 3 skin-uri. What the f... Ah, că îți spălați cu pistolul. Ai, da, de tu, de doamna. Ești prost? I-am dat 65. Vezi că e unul aici și mă bruiază. What? Edi m-a luat prin tine. Da. Ai, mă, că n-ai cum să mutezi acolo. Bă! N-ai, că la nu dă doar o antenă. Gata. A, ba, nu gata. Bă, unde mi-e autonubu? Ah. A zis velea, ăsta e, că n-am voie. Ți-ai dat autonul bun, urmă? Da.
Mai că de prost, am tras, am dat doar deasupra lui. Te trag ca tine. Am tras ca un cădine, dar... Mai am 14. Câte viați mai mă, fraiere? A, 100. și eu. Vreau să mă arunc de aici, de pe Bă, chestia de asta ce de stau așa sus. de jos față de tine? Tu ești mai înalt ca mine, what? Parcă stau cu câtărlăul. Stai până dăm. Da, uite, acum suntem la egal. Mai că... Eu am luat armura, acum văd. E ok. Da, vezi, am bis acolo. Contează, boys, mai. Nu vedeam că doar de 3 ori. Ești prost? Lasă-mă să mă joc. Că i-am mai bine ca tine, fraiere. Da. Da, adevăr că doar asta contează, că auzi mai bine decât mine. I-am dat one tap pe lui ea. Da, și am tras Nici nu s-a după așteptat el să până trag. la ținta Nu, jumate ai de tras după celălalt, că după celălalt era decât un glonț. am tras după toți. Hai, că auzi mai bine, bate. Nu. Ține-mă că plantez. Ate. What? A, nu-l văzusem. Dar oricum puteai să înțelegi. Da, dar am tras din instinct. Are timp? Da. Mm. O iau pe afară. Eu mă pe cine umblu. Căldurica. Am întors fix când a ieșit ea. Am dat la unul de meci, dar nu i-am dat mult. Tu faci paș? Da. Cum? I-am dat 52, vezi că ești la mașină. Ia uite, l-ai văzut în dreapta, prostule, în dreapta. Deci curiști. Cred că tine n-ai văzut. M-a zis să am vrut Cred că să... acolo a vrut să zic că ești prost. Ce pot să spun? Semănă. Păi nu, ăla, semăn cu ăla, nu cu mine, că nu ți-am zis. Nu, semn cu tine că ești tu. Ba nu, eu ți-am tradus. What the fuck, ce mi-a sărit în cap? Pistol time. Mai am unul viață, ajutor. Fugi. Full flash. Eu mi-am luat 0 flash. Da, uite unde era. Hai mă, cât ce Oh! s-am. Nu cred. Ești de-am dat. 99. Da. Jură-te. Mă, scui. Sau noroc meu neexistent. Inexistent, nu neexistent, analfab. Am zis neexistent. Eu nu înțeles neexistent. Flash. Full flash. Încă Și un eu. full flash. Da. Sari. Mă! Mi-a dat un cap și celălalt. Nu, mi-au împărțit timpul, ești pe ăsta. Cred că s-a lovit dinainte să-ți dai, vezi că dau un cap, tu dai un cap. De ce? Am vrut să fac o mașină, da.
Jocul n-am vrut. Iar îmi dă ăsta full flash. Nu, nu, băi, copil, Copil prost, te bagi în fața mea. băi, da, m-am dus să trag. Mai că ți-m-am speriat. Da, și că mi-a luat un pic de damage. I-am tras prin cutie, ia uite. Ia uite, vezi, i-am tras prin cutie la fraiere. De-aia s-a și speriat și a început să tragă ca prostul pe lângă mine. Mi-ai dat 38. Mi-ai dat aproape cel mai mult. Păi dacă ești prost, n-am mă oprit să trag, auzi, eu l-omor pe ăla, dacă te uiți pe tine ești Cel prost. mai mult mi-ai dat 1,39. Deci nu erai departe. Hai să mai dea la încă un flash, că nu mai gata. What? Oh, ăsta mi-a luat full. Da, dau. Ups. Stai acolo, hai. Mai des cu bani. Vezi să te bagi. Ne băgăm. Da, vezi că cu AWP-ul ăla cu tine nu te... Plantează aici. A, stai că... Stai. Fă tactica mea, scoate, aruncă pistolul. Sar, păi ești prost, trebuie să și ieși. Fugi! Oh! M-a dat cap, deci doar capul tău. Nu, Deci s-a dat din greșeală pe cap. mine m-a bătut doar cu cap. S-a dat din greșeală cap, prostule. Din greșeală, din accident, tot capul ei. Să fie problematic ăsta cu AWP-ul. Nu știu dacă mă chinui. Și dacă nu sunt prost. Sunt prost. M-a așteptat, deci la cel mai mic colț, plantează. Unul e jos, unul e sus. Nu se ducea pe jos. Nu! Nu! Când a ajuns, mă? Erau și din spate, ești prost? Nu știu, l-am văzut pe unul fugind jos. Da, și s-a întors înapoi și m-a tras și în spate un glonț. Cred că mai mult de un glonț. Ce? Cred că mai mult de un glonț. De stătea ăla, al doilea de la ei, de stătea, Da. nici măcar nu vedeam. Am trecut de el și după m-a tras înapoi și mi-a luat schid. S-au dus pe jos. Ba, nu s-au dus pe jos, nici nu știu de ce mi-am dat de la tine străi. Nici nu ți-am dat cap, prostule. Mi-ai dat de ăla. Nu știu, am ieșit, mi-am luat cap. Da, dar nu ți-am dat, eu nici nu eram acolo. Nu știu, îi dau report. Mi se pare prea. Adică totuși, greșeală să zicem, dar... Ia să prin outside pe aici, cam pe ăsta. Amândoi. Tu vezi? Nu, da, normal, unul a sărit jos. Păi mă... A sărit jos mâine și poi mâine. Ești prost, era jos, că a urcat pe aici, dar era jos. A Păi urcat bine, înapoi atunci pe scări. Păi nu am văzut că m-am retras să nu mor. Aveai full viață. Da, e că full viață, ești prost acum. 50, nu știu, m-am bătut, i-am dat de săritură. Da, ei aveau arme, aveam un pistol. Nu se merita să mă bag. Ce de pistoale? Păi da, dar tu erai mai aproape de ei, că aveai mai multe șanse, nimerești. Da, Da. bă, ăștia mai pe acolo vin, frate. That's flash. Mai am cum. Nu mai. Ce prost ești, ce faci să vârli. Deci eram acolo, deci nu dacă săream, nu pot să-ți sar acum. Și făcea asta, să nu mă omoare. Ce te-ai căcat pe tine. A, vezi că a tras după mine de afară. Și eu, da. Mă trage prin smoke. Mă, chiar crede că... De ce duci raș pe ei? Nu te înțeleg. No, nu înțeleg, deci nu Da, înțeleg, n-ai îți cum să explic ajuta eu. reacție. Pe- N-ai cum să ajuta reacție, am ieșit sărind cu crouch-ul. Nu, cu siguranță vezi ceva când faci așa. Păi dacă ești prost, nu taci. E că mă uit așa, tactic. Nu!
Când mi l-au dat, frate, l-am văzut unde a picat. Nu am știu de unde a picat. Trebuie să am vedere panoramică aici, să mă uit în Nu știu ambele. ce s-a făcut în pământ. Ca să mă uit și acolo și acolo. Dar Uite, puteai mai... să te- Ești prost, m-ai făcut să mă întorc în partea aia și a venit direct pe mine. Uite, deci fix când m-am întors s-au apărut. Ca să-ți arăt ție de ce mă uit în pământ, aia mă uit. Te uitai în pământ ca ultimul spruț. Struții de... nu se uită în pământ, ești prost? Nu, spruții îți dau capul în pământ. Nu țin capul în pământ, eu... sau poate îl țin, nu știu. Aveam full flash. What? Ăla a fost hit pe lângă. Ăla Ba, i-a ia dat hit. Ugu, ia Ugu, frate. Ia uite, ți l-am lăsat și cu glanțe în pline. Nu sări, mai bine ai hai. Nu, du-te la bombsite, du-te la bombsite. Nu, pleacă, nu sta după el. Are AVP, Eddie, ia la colț, unde e mai aproape de tine. Aoleu, te tapă certul. Ești că te-am dat. Nu știu. 84 i-am dat picioare. Cu AVP-ul. What? Cum am urcat un pistol? Bă, nesimțitule. De așa ne vinde loc pe la scară, te văzuși? Ia, apoi că și-a luat full flash. No, ia pe acolo, era să-mi o iau. Știu că e AVP asta. Era să-mi iau rău. Vezi că e unul la rampă, am dat 80. Și AVP-ul aici. Ia uzi-l. Ai auzit scopul? N-am auzit. Dar ce vrei să fac? Vezi că la mai e 20 viață. Cu AKU. Îi dai doar un 2 hituri sau cap. Da, 2 hituri în el, nu în aia. Da, lasă, nu mișca, că o să... Da, lasă să vină, lasă-l. Nu. Cum ar fi să-ți vină până în spate, pe la scară, pe aici? Ți ia ăla cu AVP-ul. Ba nu. Bravo, stai. Lasă-l să intre. Du-te și acolo. Shift. Cum l-ai luat fără să faci gălăgie? Nu vă duce. S-ar putea să știe care e wallhack. Dai! Bravo! Îmi place că am zis dai, după aia când m-am oprit n-ai mai tras niciun. Și după ce am zis iar dai, ai continuat. Ca să... I-am dat vreo 4 glonțe. Ai sărit. E mult. Asta a fost Da. tactică. Cum e în viață? Ca la în de reacție. Să-mi pregătesc reacția. I-am dat 4 lituri cum e în viață. Asta a fost tactică, bă. I-am dat hit. Bine, bă. Vin. Mai, că mi-a dat și tap și... Merci. Oh, Bravo! l-am luat pe la spate. Bă, te-a să-i dau lamă, ce prost sunt. Și-am uitat seama, veneam după el. Stătea așa cu câtârlul, așa se uita la tine. Și vreau să-i dau din cap în spate, să dau click de-apta, cum am făcut atunci pe Inferno. Pe Miraj. Hai că nu mă blocai în cutia aia. M-a intrat unul. Mi-a dat one... Te-am dat 28. E mai rundă când vin cu pe acolo și venești cu shotgun. Nu, mai bine să ia AVP-ul decât pistolul. Super. Mi-a plăcut să mai dai așa. Hai că și un V2. AVP, mă, nu Deagle, că ai mai multe șanse cu AVP-ul. Exact. Da, mi-a dat tape. Așa mi-a omorât pe mine. Colț undeva era. Frate, nu mai e calul, nu M-am face. speriat, m-am cap. Dar nu, Sora mi s-a părut că a jucat foarte ciudat. Am luat și participant. Primul trai mi s-a părut că a jucat foarte Hai că ciudat. dau și un report așa de... să fie acolo. Uite, avea rank ca ale noastre. Deci am fost eu pe primul loc și am 28 Am scor. dat o bombă să mă vedea la difuză. Pe nu, că am... N-am dat difuz. Că nici Nu, n-am. te-am abordat atunci cât timp. L-am dat bomba, nu mai știi?
Mi-a dat Ah. meu tep al lui, mi-a dat tep. Bă, nimic, 1-0. Unde de pe Insta. Ce sticker de român s-a băgat? Ăla, mă, Doru. Aia e român? Cred că da. Da, că de ce? Că îl cheamă Doru. Da. Cred că cam asta e. Bă, da. What? Nu știu un skin. Icoraș. Și un tero. Cum Cu se piese scrie? moale. Eco. Stai. E că o... R-U-S-H. Spațiu. R-U-S-H. A, Raș. Dar de unde le găsești pe toate? Și are papuci rupți. Da, are o gheată ruptă. Și iese ceva din fund. Dacă așa papuci. Eu zic papuci la orice și la șlapi. Iese ceva din fund și... Din Caid. 0,90. Aoleu. Deci, uite, F la S, H. Stai. Cum? P la S, H. P Hai la că... N, G. Da. Și Flashbang. sticker. Da, e și sticker. Da. Și poate să fie și smoke sau decoy. Nu știu dacă e smoke. Sau fire. Nu, Dar ce hartă că nici nu mă taie. Inferno. Inferno. Info. Pe ascultarea. O, da. Info și 8 de la coadă. Poți să-mi explici cum e posibil asta? Te văd și pe grup. What the fuck? Mai, Deus, câtă ochi are. Ba, ești prost? Cred că e efect ceva, n-ai cum să aibă ochi așa mari. Că e ceva de la cameră, știi că sunt unele efecte de să fac ochii mari sau capul pătrat sau chestii cum e pe Snapchat. Suntem la cântare. Stai să te gândi. Am zis story. No! Aoleu, am ieșit drept în... Bă... Da, mă, bine că tu ești bun. Are skin-ul la Emerald, nașpa. Da, bine că mai mi-au și... Grenadă, Ți-a sărit capul? nu, chiar s-am arătat. Mai clar am avut. Da, s-a făcut zi.
Mamă, câte au! Ei, Bă, pe ăla îl 3. cheamă David. Hello, team. Hello. Oare o fi David sau o fi David? Hello. Aoleu, stai să dau mult. Hello. Hai! Hello. Ăștia par de aia nebuni care nu știu să joace și 3B to A. vorbesc mult, dar nu fac nimic. Na, mi-a dat head B, prin lemn. definitely B. Mi-a dat head prin lemn. Vezi că unui praf. Unde la noi sau unde la ei? Unde a noi. Ar fi bine să fi fost de la He's ei. already at B, maybe. Bă, mă enervează ăsta. Nu-mi place că prelungește cuvintele mult. Da, și au să Aș zic. vrea să Bine că am făcut el. știi ceva genul. Ăla scrie, nu spamează cum facem noi. Este mă, asta e român sau e... Da, nu informațion. Nu informațion. Bă, ce înseamnă să ai 0 kg să fii pe locul 3? De ce a apăsat pe și n-a vorbit nimic? Omoară găinea că mă disturbă. Am scăpat. De unde ai bani de... Am crezut că aia ca. Mi-am luat full flash. Unde sunt? Bomba banană. Go back. Da, mă, bine, că tu ești șmecher. Purple, go back. Oh, 1 HP. Check bomb, check bomb. Hai. Check bomb. Bă, What are you doing? vezi că nu te mai aud, prostule. Bun. O să-i dau pe toți mai încet, că mă enervează. I-am dat. I-a dat mut. I-a dat la 5 la toți. Și pe tine la 0. Shoulder, stai normal pe zi. Bă, dar pe ăsta verde la utare mereu. Hai, ăsta e ce că la e bun? Nu, ăsta am zis că e prost. E rău. Eram sarcastic. Go to A. Vreau să văd ce skin-uri are ăsta, că pare... Ăsta He's galbenul. planting. No information given. Oh my god, I'm so bad. A zis și el că e prost. Nici nu văzut, eram pe shift up. S-a spawnat o găină cumva fix acolo. Uite-mi arma, bă, ce simțit, bă. Deci, în 1720 a fost epidemie, virus. În 1820 a fost Da, virus. da. În 1920 a fost virus și anul ăsta ce? Coronavirus. Coronavirus. Bine că trebuie să fac bani. Purple, throw grenade. Veneau iar Throw it, flash sau grenade, throw sal? it. Oh, no. Ți-a luat hit? Da, pentru că cineva nu dau nume, a fost prost și m-a băgat. Da, Mai am unul viață. i-am dat 71. Șt, It's A. ești prost de unul aici. De fapt, da, E că e. A. Nu mă nimeri, te rog eu, nu mă Unde- nimeri. No! Ce făceam eu cu unul viață? Behind me. Don't go. Don't go. Purple, don't go. Ce râs are? Nu știu că nu-ți prostezi. What are you doing?
Ce mers de bot are la move. 30 seconds. Am crezut că nu-l omoară. Uita la el. Bă, ăla e pin? Ce avea pe Care? ăla pe spate? Cu tigrul ăla? Ce ai pe spate? Ești prost. By grenades. Teroristul ăla care l-a omorât, pe care l-a omorât David. Sau D.A. semnul mirării lui David. Bă, dar mai... Sar ca prostul și mă încetinești. Nu fac bani, au după tine. Ne-am luat head. Mai am 20 viață. Nu trebuie să le-mi arma, dar știi, să am eu o armă mai bună. Oricum tu nu mai supraviețuiești mult. E, nu, vezi că fac ace? Ești Practic, n-ai prost? cum, că am omorât eu 3. I got the bomb. Mamă, I got ești- the bomb. Nu, bă! Cine stă, frate, în colțul ăla din stânga? You escaped the banana. S-a dus pe apartamente, prostule. Am avut dita lag, mai văzut? Nu. Am avut dita frame group. N-ai văzut că am pus ținta și acolo am lăsat-o? A, da, asta da. Am crezut că se știu proști, că nu mișcai ținta de pe ele. Nu, chiar. Nu, chiar atât de prost. Un pic mai rău. Deci mi-am pistol. Ce pistol? Pe 250. Unde ești? Dar tu n-ai bani, mă, săracule. Nu mai am planat, aici am lipit să stau mic. Ai vrut să am făcut lot? Omoară-i. Da, ar fi ceva. I think it's a... No one. Or not. I believe it's me. I think so. Îmi fură kill-urile, bulangii. Să Are fie 3 kill-uri. The bot is their base. Ce că I'm bom. just gonna wait here, you know. Could A you wait? făcut Teisu. A, ba nu. Nu. Ba, Good cred că job. da. A făcut zis- asta 3 ai kg pe zis? banană. A zis Wooden Joban sau ceva gen? Nu știu, nu mă interesează. Vrei să poți dau incendiară pe... Stai, ce armă ai? Ah, avei pe dau incendiară. Nu, da. Dar dacă nu v-ați dau... Păi dacă ai mai foloseam să fac și dacă este poziție și dacă este punct mai bun. Ai văzut standard. Bă, mă să-i rași pe apartamente și nu e nimeni. Momentan. Sorry. Sorry. Era unul cu apă secă, nimic cu AVP-ul. Nu! What the f... Bă, deci asta... Ăsta dă mă pe mine acum, are cele mai handicapate sporturi. Poate ăștia n-au plecat din bază. That was stupid of me, sorry. Da, dăm cu incendiar. Vrei incendiar? Da. Eu dau la picioare dacă nu începem aici. Ia, fix acum să dai, să ne luăm toți din aici. Nu că până am bani. Hai, dă. Hai, că-s fix în curudor, n-ai cum să-mi dai mie și nu ți tu. Da, Bă, mulțumesc. bulangiule! Cât ți-am dat, frere? Destul de... Bă, da. Nu mai e nimeni, că l omor eu pe ălaltul. Dă-te că vreau să stick. Nu mai... Bă, frate! Îi dau Nu pot să dau report, că n-am ce...
Deci ăla are cel mai loc chem pur loc, frate, de rău m-a omorât că stă chem la ba la balcon. Dar Da. bine că zici și mie, Minus stă chem, 94. bă, stă chem. Bine că zici că stă chem, dar să-mi dai info să-mi zici un Ești prost? Nu era ăsta de vorbeam eu, era altul, ăsta e alt prost care stă chem. Eu vorbeam de ăla, Diablo, de... Da, Diablo. Come back, come back. Bine, vezi, deja mă ești prost. Ești prost tu, că nu vorbeam de ăla. De care vorbești? De Diablo ăla cu masca aia de la Scorpion. Mai am o viață. Mi-am dat un scop. Minus 50. I think you're going big. Ești prost, bomba e apartamente. E bomba apartamente? Da, uite, o marchez. Să nu se uita spre B. Ah, da. Normal că eu nu. He's down. Yeah. Good. Nici nu sar de la balcon că mi-e frică că mor. Vreau să zic că încă mai am pe 250 ăla pe care mi-ai dat tu, dar nu mai am. What? Ia mai scot toată cuțitul în mână. Lol, eu, deci ai făcut un fel de manevră de aia ca la baionetă. Așa Da. mi Ce-a făcut un oscop? Ai văzut-o pe aia, ne-am luat head pe... Omul fuge și-mi dă timp. Omul fuge și-mi dă head. Aoleu, 160 de copii. He's about to primi, dar. He's above me. Maybe I don't know where he. He's about to primi, dar. Can you take it from me? What? Thanks. What? I was thinking what? Ia mă, că mi-am și eu AVP. Nu știu ce sau. Ce bați cu mine? Ce? Faci tricul sau fac tricul? Fă tu. Dar nu e bine să faci o tricul. What? What? Au bot în echipă? Păcat. Aparent? Au avut bot. Nu! Aoleu. Ce să vine unul? Ce m-ai speriat, E prostule? unul din partea cealaltă, prost. Vă-ți-am zis? Oricum aveam puțină viață, că trebuie să iei ca prost. Ai, cât să-i mai dau? 81. Hai că Last one now. 20 or something. Ăsta are cartel. Deci crezi că e un basic I'm dacă so bad. cu niște chestii pe el. Care? Cartel. AK cartel? Da. Știu. Galben, acum pe la câmpet. Ce? Eu zis să nu, we are lost. Yellow, we are lost get him sau ceva de genul. El e botul.
Bă, dar dă-te că-ți dau hit și după aia te... Ne-ai simțit tu. Tu ce vrei să stau să mă uit la Am el? 2 asisturi. Sorry. Vrei să stau să mă uit la el? Dar normal, așa se face, să facă kill-ul. Să mă uit la el, să zic stai, stai de mine. Vezi că nu e acolo, poate, nu chiar He's acolo. in the kitchen. Good job, David. Mi-a dat... Good job, David. Amazing job. Amazing job. Please kill me too. Mi-a omorât pe mine. But it's cool, it's cool, it's cool. Amazing job. Vedi, vezi asta de aici, vezi colțul ăla de acolo? Nu, că vreau să mă uit să văd din ce țară e timid de asta. Nu e, nu-ți dai info. Bine, bă, de când stai tu o oră să cazi, bine spui mie că el m-am uitat deja și nu rămân. Vezi că-ți dă incendiară. Hai, dacă tot ești acolo, dai și pic pe mine. Dau. Mi-a dat flash. What, l-am omorât pe bot în full flash. Oh, AVP. Oh, AVP. Au, Aggressive AVP. Agresiv AVP. danger. Am dat incendiară de... Mi-am dat Kill singur everybody. incendiară. Nice. Taci, mă, nu mai cânta. Oricum gândeam pe ăsta. Acum mă că sau... Ăsta acum așa la time, acum a plecat din bază. Avea neghevul. Cred că era bot. Two missing players. Au, doi boți. Să-i mișcă pe băciu, dar unde fi venit? Nu, altă. Da, vina mea că am mai colegi maneliști în clasă. Înainte n-am scos niciodată. Spui? Nu suportam man... Adică nu-mi plac manele, dar... Frate, când ai colegi maneliști în clasă și bagă la boxe, nu prea ce să mai faci. Mi-am dat seama. Adică, m-am aprins bine, rău. ascult și eu așa, știi că... Na, M-am na. aprins rău. Super! Dar cred că am dat bine. Hai că te-ai văzut cu un om și cu un... Bot. Mai sunt vreo doi din bază, ei. What? L-ai văzut? E sus acolo. Îmi bag picioarele, nu mai joc niciodată cu incendiara. Ce te să vezi dacă vreau nu e în bază. Normal, că unul pe unul l-a murit cu neghevul și era în He's bază. in the apartments. A, bomba e aproape la ieșire din apartament. Bă, sunt prea bun cu augul. Da, adevărul e foarte rău să de cău. Într-adevăr, e foarte rău să de cău. Bă, what the fuck, ăsta a dat drop la 2 persoane. Ce resare la mâncat aici. S-a mușcat, bă. Bă, veni rău 3, vezi să vă dau incendiare la poponeață. Da! Da, nu m-ar da întâlnit. David, you will get kicked if you do a lot of damage to yourself. Bă, stai că uite să-mi iau armă. Same goes if you do a lot Ei, of damage aud to again. different people. Am 11.000 de That's bani. why nobody uses Molotov. Am Actually, I use 11.000. it, but... Cât ai? Uh, Ce? Câți bani? 4.900.
Minus 84. 11.000. Good job, David. Ia uzi, good job, Dave. What? Vezi că e apartamente cu căcatul ăla de armă. Ce sticker-uri ți-ai pus pe AWP-ul ăla? E șmecher skin-ul ăla, dar foil. Nu, ce ai tu, pișurile ăla. Mi-a plăcut. Ăla era botul. A fugit, n-ai văzut că fugit. Da, s-a întors brusc așa instant. De-aia au fost tot puțin mai în față, știi, până... Two of them. Dă-i, că n-ai ce să pierzi. Decât un că te auzi. Ești proastă? Pistol, pără. Bum, bum. Behind you. Auzi de behind. Apartment. A zis behind me, da. Nice. Spate meu l-am zis. V-am uzat râsului. Come back. Și că comeback, da. Băi, mai am bindul ăla șmecher cu fața handicapată. Da, zic că ți-l ștergi. Păi nu, Da. am băgat bindul cu... Am vrut să bag bindul ăla cu... no clipul, dar l-am băgat fix pe bindul pe care aveam, adică pe punct. Fix pe bindul pe care aveam ăla, cu face-ul ăla. Aha, da, cea mai plăcută armă. Bă, eu mă explantez, niciun stres, produc bani. Ăștia s-au dus să... Da. What? Bă! Sorry. No fraud. One more. Nice! Ce rede ăla mă în casă. Și când eu un one more. Bă, dar n-ai Only pistols. Ha, că ea n-au bani de arme, mă. No, David, no. Don't give good ideas. A, stai că David ia de la noi ce prostit. Da, mi-am dat de mie o bombă. Am crezut că l-ai flashbang. Eu nici m-am întors și stres. Eu am dat asta că nu-i flashbang, am văzut că mi-e echipă ok. I-am dat head prin aia. I-a luat hit. Se mișcă pe... Aaaa! Mersi. Tot David l-a luat kill. Se mișcă pe... Nesimțitule. Haide, With mă, HP, you Arăl. can knife him. E bot. Uite, a doua lamă pe meciul de azi. Vezi ca prost. Hai mă, că nu făceam greșeală. Ăla i-a intrat, are te I'm înghițită. so sick of winning. Ăla moare. You have coronavirus. El coronavirus me deja sin trabajo. Aici a zis că coronavirus mă lasă fără muncă. Te traduc eu. Mai, că vezi, am dat o sumă, intră și... I-am dat mai de timp de viață, maică. Ăsta e altul. 15, pot să merg pe degetul 3. Nu! Uite, de-aia nu iau eu grenade. Oricum a fost cel mai prost preț. What the fuck is that? You The are bot blind. almost killed me. Plant. Snipe. Sorry. I wanted to knife him, but then I panicked. Da, am panicat. Uite tot că e pe așa să găsești. Da, bă.
Tot Silver Elite. Danger Zone case. Ăla n-avea rank. Asta e că încă ne arătără. Nu. Cred că eram toți, nu știu, Gold. Și nu fără rank. Aha. Zic, bă, Au 3 voți în echipă, ești prost? nu știu, ne întrebam noi de ce batem atât de rău. Uite câte runde am luat la canturi. What the Ne-au fuck? luat 2 la cantă. Bă, la tot scenariul ăsta e echipa full de... E foarte, la tot echipa full de bot. Să știi care s-a întâmplat. Și noi mi se pare că am avut doar 2 bot în echipă. Da. Andres, zi un item, zi o armă. Mai nebunii cu armele tale. Păi nu mai știu ce să Nu-ți fac. mai lua skin-uri sau ia skin pe aceeași armă, dar de la mai scump, nu? Tot de ăsta de săraci. Îmi iau pe XM. Ai, ți-ai pe... Ia și tu pe scout. Că să-mi smechezi skin-urile pe scout. Pe scout am pe ăla, vezi? A, și eu am. De ce mi-a dat cancel? Unavailable. Simțiți, bă. Cu coronavirus, știi, mai pică și lor server. Bă. Înainte ne enervam că ne găsea extrem de greu. Acum ne enervăm că Nu ne găsește. nu ne caută. Ce găsit? Că înainte de găsit trebuie să caute. Ia la treabă. Păi da, că parcă ești că am dat toată cancel pentru că... Ca să scot Inferno-ul și gata. Jocul a zis că nu vrea să mai joc în viața mea. Bă, pe meciul ăsta băgăm un golf. Nu știu. Să mă jucăm pe Ia să iei câți... Lol, deci e un român care îl cheamă Johnny e gay și caută meci. Și e Master Guardian. Ar fi bine să ne care un Da, eu băt unul, pe competitiv bă unul, pe la cotă, se elit. Elit Eram... Master. Mamă, câți mi-a găsit. Stai, Pe cum, pe vezi, stai. Deci cum ai zis că îl cheamă? Terracotta, mi se pare că o cheamă. Dar nici nu cred că mai e pe aici. Nu-l găsesc. Te stau refresh. Mamă, bă, dar odată refresh și mi-a cu 1000. Ah. Da. Cel Ia mai Guardian, what? Deci e e... unul smoke care are gold 2. Deci eu înțeleg, e competitivul, Wingman, Danger Zone și Guardian. Care e Guardianul? Guardian e operațional. Apăsai pe o misiune de aia de la un match și mă băgă în... Guardian e operațional. Aia, dar am făcut-o noi în 10 ani. 10 înțelegări. Știi că am mai jucat o dată cu Andu. Da. Și de când și am făcut-o din prima sau din a doua. Păi da, că n-ai dat pe asta atât de grea cum ai dat-o cu mine. Ce a asta atât de grea? Dificultatea. Ba nu, Ba da. nu era dată pe grea. Ești prost. Dar prost, știi măcar de unde se dă? Dificultatea mai mare. Nu. Vezi, Unde se dă? trebuie să te urci undeva sus. Cu țeavă să faci bihop. Hopul.
Să sari Ha, până bă, mâine. a trebuit să dea un minut. De așteptare. Bă, dar parcă ești rate cu 10, nu 1. Te plictisești, domnule. Îți văd plictiseala pe față, deși nu pot să-ți văd fața. Mai știi? Da, mă sunt hacker și... Niciodată mă uit prin arme. Și mă, am o armă care a dispărut. Băi, Mm. înainte normale, așa a fost un punct alb. No, și când au pe zice no actions available. Mișto. Bă, tu era Wow, mamie. de cum mi-a picat cea mai joc. Ce trist e, Edi. Ce trist e poza aia cu de tins acum. Când ți se încarcă arma. Rap nici să sigur dacă nu mi se încarcă. E, îmi fac ceva. Face eu schimbul pe autonuc, deși sunt sigur că nu o să o folosesc. Eu cel puțin de 2 ori. Cel mult 2 ori. Cred că o să-l folosesc doar atunci când ți-i dau ție drop. Ce e ăla? Autonubul. Ai skin? Nu, dacă vreau pot să iau. Pot să iau Star Trek, deci hai să plecăm pe noi. Păi tu cu autonovul faci start la Counter sau la Tero? Zero. Păi cu autonovul la Tero faci tu Star Trek în 2 kg pe într-un an. Și alea ți le fac eu. Dar știi cât de mult joc cu el. Păi tu de obicei n-ai bani să te joci, de-aia nu te joci. Eu am câte Nu. 11.000 pe mine, cel puțin, dar bine, nu ne chiar dau. Nu neapărat, dar nici nu vreau, că n-am găsit pe. Să joc AWP-ul, CC, da, să am armele mele. Trebuie that the sniper must stand still when you try to start. Ai de capul meu, rifler autonov incoming. Tactical new incoming. What? Bă, la Renegade, uite ce ne rupe. Gata, l-am rupt eu. No, mă, frate, bine că veni răzraj. What? Felicine, mă, nu fi prost, încar. Gata, mă duc pe ei cu PM2. Bra. Da, bra pe mama lui. Bă, cu pizza asta n-am mai jucat. Îl cheamă pizza. Bă, se pare că da. Adică au jucat unul pizza. Da, nu știu dacă... Negev time. Bă, tu știi că cu M204 sau... Nu știu cum. Da, a ieșit omul. Hello. Dar îmi place că urmam nimeni nu vorbește aici, că aveți... De ce să problemă. nu formează a strigat. Scrie un mesaj pe care nu-l văd. Da. Lider, mă. Ce să ai, mă, băi? Poate că are microfon de așa.
Aha. Bun. Help me. Help me. Nu încărca după 5 lanțe ca mine că o să mor în 3, 2, 1, 3, 2. Da, bine că stai și acolo să nu pot să... 3, 2, 1, 3, 2, Eu vreau să vin, eu încărcam de vreo 16 ani. 1, 3, 2, 1, 0, minus 1, minus 2, minus 3. Vezi că e în stânga, prost, prost, în stânga. 3, ia uzi-l. Stai, stai aici, stai după aici, aici, aici. 3, 2. Ca și mă. De ce ținta la întrerupător? 3, Nice, bro. și că 3. Știi ce te-am pus să taci? Poți să, Slab. dacă asculti Salman, poți să asculti respirație. Da, Și le auzi știu. foarte bine. Și da, te-am pus să taci. De acolo, 3, 2, 3, 3, 2, 3. Te-ai pus în față, te-ai pus în față. Te-ai pus în față. Na, n-ai cum, nu m-a nimerit și mi-a dat două head-uri. Sau unul, deci nu știu care mi-a dat două. Damage given to vacuum 99. Hai cu Ace-ul, tati! Hai cu Ace-ul! Hai cu Ace-ul! Nice Ace. Nice. Easy peasy, mă, să zic cum e pe aia cu 9 glanți mai aveam și am dat hack. Thanks. Nese, Hai. nese, Buf, triunghiul, nothing sick. it. Dacă și tu ai, Lol hack. dacă și tu ai hack, înseamnă că eu sunt cel mai mare codat din acest univers. Amazon. Azul. Da, am pus Nu, mă, deci nu, n-ai cum. Mereu cum... Iar îi dă head. Mereu când mă întâlnesc cu cineva îmi dă 3 tap-uri cel puțin. Hai. My hack is... Bă, dar ai văzut pe aia cum am dat atunci la head-uri la pe toți? Fuck. Nu văd nimic în smoke-ul ăsta. Nu e ce. Ah. Acum mi s-a luminat fața. Bra! Spate, bă, stânga, bă! Bra! S-a pus față în colț. Da, uite unde stă. Dacă... Nu. Easy for ends. Gata, mă, știu ce mi-am iau de ghef. Oh, ai Negev. Iau alt. Bă, mai nebunit, frate. Ca pe rufe. Ca pe hai, nu contează. Orange give WP. Orange! Bă, nesimțitul. Sorry, man, sorry. Și după mine. După mine a tras în greșeală. Atent la de fraier. A tras. Bă, ce m-a speriat. Nu, bă, nu. Suca, biet, suca, biet. Ia să mă uit pe domnul Edward. I'm coming home. Na, bine, ce să faci, că omul fuge și trage cu Ace. Oh, ce mi-a trudit deștul. Cred că mi l-am dat peste cap. Nu mai pot să joc CS:GD. N-aș păi. Bă, tu dai seama că noi acum jucăm cu oameni de ăștia și poate luăm coronavirus prin calculator. Te gândești că e imposibil, nu? Noi suntem teroriști, suntem 5 și poate unul dintre noi are. De fapt nu, noi 2. Alții, ăia 3.
Ra. te referi și la ei. Da. Ce poză de negru are. A, gata, e moarte. S-a dus, gata. Te pupa. What? N-a dus-o static. Ah. Încă un assist, easy peasy, 8 kill-uri în 4 runde, easy peasy. Ace din a Come doua on, please, man. rundă. Orange. Orange. I don't have money for AVP, sorry. No, no AWP, no AWP. Next round. Nu se referă. Not AWP. Nu avea Give me PS, the AK. da. Vezi că AVP, nu te du. Uai, i-am dat head-ul ăla cu AVP-ul. Mamă, pe ăla sunt... Nu, vezi că i-am dat 88. Unde este? Lasă ăla. A, păi l-am omorât pe unul, da, a luat AVP-ul lui. Easy forense. Ia să-i cerdesc în muzica ăsta, chiar dacă nu Easy forense, nu contează. E Arwam Backbone. Ce greu. Ce greu. Raw Gamer Sar has received in a training game bulkhead. Să mi-l trăpești și mie să-l cum e. Nu am cum. Nesimțitul. Păi n-am cum să ți blochezi, că să-i dau echip și numai să dau. Ah. Doar la test de med și după intră. Da, eu nu știi că am făcut asta, că mi-am tot de Bamboo Garden. Da, atunci am dat bulgar, dar nu știu că era. N-am avut răbdare. Și acum tot mi-am luat alt skin. Ah, shit, am uitat că a intrat ăsta. Bă, dar vezi toți AVP-uri, mă. Nu, de pe jos. Deci decât eu cu ăla n-aveam AVP-uri, sunt 3-3. Ok. Ce cauți aici? Uite și aștept pe ai tăi. Cum să Da. faci să se facă? Păi da, da. Trebuie să facă pași pe acolo. Și dacă... Dacă de rot. What the fuck, l-ai omorât, a sărit în loc. I-am dat... Cică, lasă că stau aici, că eu mor când trec pe aici, am văzut, pe niciunul n-ai omorât. Nu încărca că n-are rost. Bă, vezi că... A, ești 1v1. M-am gândit că mai sunt doi cați la smoke, dar nu. Hai că... S-a dat ăla la head-ul cu Mi-am bizul. luat 80, da, mi-am luat 3 head-uri, am luat 81. Le-am luat Ia că mi-au- 81, mai. Bă, aveam atâția bani și acum am rămas cu 650 Am bani. rămas cu 400, deci. Pe Bizon Power. Aoleu, ăsta s-a dus raj, păi, adică nu chiar raj, dar vreau să zic că... Bă, le-am scos rău. I-ai dat de mei sau ce? Trebuie să-mi încarc. Wow, vezi că-s doi acolo. E unul la mama knife în capăt, care mi-a dat damage și unul mai încoace. Ce mă sperai de-al meu. Bă, nu mai trage cap... A, nu trageai tu. Nu, cred că eu ți-am dat. Băga mi-aș picioarele în ăla, că m-a blocat și nu puteam să trag de el, că mai are două gloanțe. Reload, you have only 2 bullets. Da, l-am văzut. Alt. Hai că n-a tras fix după el, dacă e. Ei, dă-mi cură ea de spate. Mamă!
Ai văzut? A tras după ăla mortul deja. Nice, man. Și că nice, man, dar eu care am luat asist nu zice nimic de mine, nesimțitul. Că eu i-am dat marele damage, Păi nu și eu am dat, nu și-am luat un asist. Și nici de mine a zis nimic, iau fața. ai 5-6 kill, ai 2, eu am 5 asisturi. Aveam 16 kill, slabule. De ce să-i pe 90? Ca să-mi iau pe 90. Sare. Bă, Da, și m-am blocat în bucărie de scurs. au, vezi că ăsta amândoi rush pe aici, nu vezi. Deci pe trebuie să nu dai rush. Da. Păi trăgeam Brrrr. Hai că să te ascunde, cică, după zidul ăla. un buton de și dispărea murdare. What the fuck? Da, dispar și cadavrele sau? Nu. Ah, tu ce n-ai. Pârs. Bă, da, ce le-am dat ăla atunci la toți cap cu MP Max 10-le. I-am rupt pe toți, am făcut și Ace. Din a doua rundă, care n-ai bani de arme șmechere. Ăsta. Ce mi face? Nici nu mai duc rush. E de tactica noastră, bă, pâs, spa. Pâs. Sari. Gata. Hai că încă mai repede. Vine, oarecare încă. Lasă-l că... A, ba nu, stai că era verde la noi. Mergi puțin mai în față, mergi puțin mai în față. Bă! Dă-te înapoi! Dă-te înapoi, că te-ai dat înapoi cu drept pus și am rămas acolo și am picat. Părbăle EVP. Ah! Mo! Oilo! Ce m-am speriat! Mamă, am sărit de pe scaun. Știi cum faci caracterul atunci când îți ating? Da, exact. Băi, din nu mai am bani, o să joc cu pistolul. A, vorbeai tu. Da. Haide, fă-și tu Ace. Da. Nu știu câte posibilități, dar da. Hello, motherfucker. Nu mai sări că mă blochezi. Mă, eu bune mie. Hai că vine Raj cu pistolul. Ce am pierdut pe el. Am pasat bărzi din greșeală. The window. Bă, dă-și mi o armă, mersi. Da, VP-ul. Ia, ce că AVP ăsta e scout toată ziua. Aș Aș fi vrut eu să fie AVP. Ce să ia aici. Mersi. Uai, leu, ce head. I-ai dat head la asta. Da, nu am ajuns. Nici, dă și mie drumul la chat live. Hmm? What? Ce ești? Ah, stai că ai intrat după la și eu nu citesc comentariile. Gata, acum te văd, Andru. Adică mă holdezi la mesajele tale. Andu, dacă spun ce i-am făcut în a doua rundă în care ai van doar de max 10, știi? Bă, am făcut Island la toți head. La toți, mă, câte un cap. Maybe. Da, Bine- așa mi-a făcut și mie. Bine că l-ai pe noi și se învârte. Așa mi-a făcut și mie, nu l-am atins. Eu i-am dat 4. Asta e 4 în tine, what? Cât ți-am dat damage? Behind. Vai, ultimul sul. Nu, de ce să-i dau scrape? Că nu vreau să-i dau scrape. Că vreau să rămână intact. Deci zic eu până la urmă, dă-ți dea, cum se cheamă. Da, păi cum se face? Ziceam să Zic- dau scrape la sticker de pe acolo, de Terotech, știi? Și... Păi de ce? Păi nu știu, a zis că se face șmecher. Oare se schimbă în Counter-Tech? Nu. Mai știi? Cred că rămân doar motive și așa de prezentativ, știi? Ți de acolo?
Am luat pe 90 și furat. Bă! Ține-l tu ocupat că mă Nu mai, țin. nu pot să ne clar, când Ah, ok. Da, ies eu acum. Ah, vezi că a venit... What? Deci... Ăla avea... Maică, dar uite cum trage, mă. El merge și trage cu S-ul. Ia să văd, arată-mi. El fuge cu S. Ce mers are asta de bot. LOL. What? De unde știa că o să vină pe acolo? Dar, nu, dar uite ce șmecher arată la counter. Mamă, pe la counter cred că îl dau scrap, dar parcă la Tero nu arată așa de fain. Parcă nu-mi place cu cifrele pe el. Știi că ce sunt cifrele alea? Mm, E codul bombei. Mi se pare. da? Da. Dar nu e cumva 531716, adică Rush B? Nu. Parcă Hai, aia. că e ăla, da. Da, mă, ești prost, mi se pare că a început cu 53. Băi, am dat 15 head-uri și n-am murit. Nu știu, am zis hai să fug să mă învăț în jurul lui care la cu S-ul, care Nici nu-l văzui pe ăla. eu nu pot să joc. Ia mă, ia, deci e... ăsta, 7-3... A, da, mă, e cu 7-3, da, mă, aduc aminte. Da, dar parcă nu e 5... A, e 5-5-1-6. 5-5-1-6-1-5. Da, Dar mi se pare că nu e șansă de 100% să ți le fix așa. Mi se pare că poate să ți le așa. există șansă, e cu șanse. Cred că da. Nu cred că ți dă așa din prima. știi? Dar același timp s-ar putea că tu vrei și da. Ia uzi-l. Auzi. Mamă, cum l-a ratat, mergea cu shift-ul și l-a ratat. Da. Pe ratează, mă. Și Dacă că eram eu sau tu acum. A zis Păi că da, ba da, păi, așa e așa mereu. Ah. Da. frumos. Bă, nu mai duc pe acolo, că văd că mor ca fraier. E scrape-ul de la sticker, așa se face el. Eu știam că sunt diferite, practic, nu e doar unul. Sau numai unul. Parcă la counter l-aș face așa pe pistă, sau nu. Le las așa Eh. basic, că îmi place mai mult, e mai colorat. Mi se pare că la controller mai n-aș pe extra de altfel. Ești pe ăsta, ăla de altera pe multe scrisuri, nu are nimic estetic. Deci și ăla de la controller are ceva estetic? Da, arată pe Young-ul ăla. Ah, mamă, pe Anică. Ia să caut la stickerul ăsta cu teroristul ăsta care fuge, să văd ce script are. Vezi, uite ăsta de pe Glock. Hai, că i-am dat insta, i-am dat head. Ce, mă? Am auzit cum i-am dat head, i-am dat 34. Hai bă, state prost. N-am dezgândesc, i-am dat 34 cu head. E pe 90. Ia, Și las... tu? A, ăstea merg oare? Uite ăstea, dar nu. Cred că nu toate, nu cred că nu toate. Uite ăsta de aici, dar nu cred că ăsta nu merg. Poate ăla cu ăla roșu din capăt, ăla cu sas. Cred că n-am luat niciodată. Cum AK sau ceva meciul ăsta. Da, m-a luat unul din toată cealaltă parte, pentru că Lisa știam că să pușez. Dar să vrei să pușez... Hai băi, am dat... Deci eu trag în el cu fire rate-ul mult mai mare și nu-l omor. Și am dat nimeni toate hit-urile. What? De unde am luat 2 assist-uri că am tras decât într-unul? What? Care-i logica? Am 7 assist-uri și am dat decât într-unul, n-am dat în 2. Mă rog, nu e convenit. Aoleu, l-a văzut. Deci nu, deci dacă datează.
Ia, stai să escalatează. Ia. Mai să mă ăla. Ia uite-l pe ăsta ce parcurs face. Sos. Vreau să văd dacă încă mai am butoanele astea, dar nu le mai am. Da. Nu. Ce face mă ăsta? Nu, și-a dropat toate itemele, după la testul, a dropat testul, pe lata BP, a dropat la BP, a lata BP. Dacă mai spui așa de 100 de ori, îți dau mut pe Discord. De ce? Pentru că m-ai buiat. Nu fi bra, Joriu. LOL, ce șmecher, sunt doar ăsta de la... din Shattered Web, cred. O să se ajună. Da, nu geniale. Am dat smoke-ul bine? Da. Ai văzut? O vacă cu porcoveu în pupăneață. Ce? Cu thumbnail-ul, n-ai văzut? Ce thumbnail am pus? Bă, da. Și am văzut. N-ai cum. Nu, e dat report ăstuia. Care e? Ăsta-i. Dau report, deci omul este... What? I-a tras la lui. Easy. Nice, man. Omul este Free Fire pe mine. Thanks, man. Legi că-ți două buci. Și că... What the fuck? Ce ghea a sunat asta. Care? Ce care? You are our saver. Sau Nu, stai... nu deloc ei. Ai, m-am gândit la savoare, dar cred că a vrut să scrie Salvator. E salvatorul nostru. Saver e salvator. Păi da, nu scria Saver, scria Savior. Favor. Scria Savior, prostule. Da, acord, mi se pare. De gust. Savoare. E timpul să dau tapuri. Încăpățânat de usturoi. Sau să dau edit tapuri. Ultimul glonț. Știu, mi se întâmplă. 1. Shit. Ma, te treceam amândoi de pe mine, am destea frumos. Ești prost, trăgeam în spatele, eram în spatele tău. Trăgeam și eu prin trăgere. Cred că am să te evit. Ăsta. Ia. Da. Ia stai. So sorry. I-am dat la 37 la ăla cu care ne băteam noi. Bine, erau 2, da. Pre-fire. Și că pre-fire, l-a scris cu așa. Pre-fire. Exact cum se aude. Andu? Da. Nu ăsta Andu. Scrie multe cuvinte așa, știu că le scrie din glumă. Da, sună amuzant. Adică să le citești și pare asta este amuzant. chestia. Când le citești, pare amuzant și după și ciudat. Bă! A venit Raș. Du-te... stai că tu ești până altă parte. Mamă, cât jump ai făcut. Stânga. Bine că ai făcut și sunete de la... de pereche. Bum! What the f... I-am dat 51. Ai dat head. Nu, i-am dat 51. Bă, dar cum s-a urcat mă ăla acolo? Da, stătea, n-ai văzut că stătea jumătate înainte. Ca șoi... Da! Ca șoi mă pe stâncă. Ca vânt, stau ca vântul pe stâncă. Și este un numit pe net. Ia, să încercați asta cu scout-ul, că asta e pe lei. Mai am 8%. 8%.
Hai că nici nu-i pleonazul. Lung, bă, este surd? Cred că da, să sperăm că nu. Ce că cred că da, sperăm. Dacă crezi că da, automat și... Ia, nu joacă. Ia! Ia-l repede, fugi! Ah! Fugi, nu pe acolo! Stai, ăla e decoy? Nu e decoy. Ia, taci că s-a întors, l-am auzit. Le bagă seringa în cap. Aruncat. Ce țapă mi-a luat, ăla era decoy! Aoleu, a luat MP-ul, sper să nu joace ca mine cu MP-ul, că atunci e nașpa. Joacă ca mine. Tu nici n-am bucat să trag. Tu n-ai văzut că om a aruncat pistolul ăsta UMP-ul? Da! Ia uite, baiul. Să invezi pământuri. Haideți, să câștigăm și noi. Păi Scuze facem la pe egal. ultimul loc. Facem egal, nu mai... Avem la urmă până la egaluri, dar ne-am săturat. Asta nu mai veni așa acum. Să trăiască ora, dacă a agregat. Cine vrea egaluri pe urmă să ne ceară nouă, că avem la egal... Avem la egaluri pe urmă de... Cred că numai egaluri avem ultimele 5 sau 6 meciuri. Și că e clar dacă aruncă pistolul pentru MP. Na. What? Mi-a dat un hit. Vezi că are auto, nu. Mi-a dat un hit și mi-am 21 viață. Stai, dăm te găsești. Stai, tactica lui Codrea. A funcționat. Aruncând la și omorât. Nu găsim un dreapta. Ai stânga, în fine. În dreapta acolo, cum intri. Aici. Uite, frate. Să tac cu... Se ia de cântchelia. What? Ai văzut cum l-a omorât? Și pe el. Da! Ia cu 9 viață. Aici drept în cap, aici. Bă, dacă atunci hiturile mele pe... Aici, Asta fix e. aici am intrat, le-am dat la amândoi one tap cu USP-urile. USP-ul, pardon. Aia beau Sprite. Jur că eu am noroc, da? Ia. Fugi, mă, fugi, nu mai sta. Se ocupa al tău. Hai că da. Hai ca lui se ocupă. 4-4-1, da, hai că ronda viteză facem 4-4-1-6-1-5, dar n-avem 1-5 sau 5, stai. Nu, 1-5, cred. Da, și-o cred. Da, 1-5. Bă, dar vă duceți toți pe acolo, mă, ce e acolo? Pâine caldă? Da. Uite-te la al meu, bă, mâncat. Pâine caldă, grenada de grade, strict așa. Tot calde sunt. A venit trash. Deci omul a venit trash pe aici, pe la scări. Ce m-a sperat? Ce facem ăsta în poză? Hai, mai ieși o dată. Hai, încă o dată decât, te rog. Vrei să dau fresh, vrei să dau fresh. E decoy. Dă-i. Dar nu, ești prost? Mi-ai dat fix mie. Am luat 6 din cauza ta. Mi-am luat și full flash. Nu, vezi că e aici la geamuri, nu l-am omorât, să prostă. Ne-am tu dombe, e pâine gratis la 5 lei. Nu, ăla, vezi că o să-ți apele. Ăsta era. Înțeleg. Aaaa. Mi-am dat una 75. Ce e una 11? N-am cu cine, bă. Chiar că n-ai cu cine. Te-am rob. Mi-am mâncat și pe 90-ule, că știu că nimeni nu vrea pe 90-ul meu. Edison, te prind. Thanks. Tu se pe Bă! Cine zice că suntem prind? L-am luat? What the fuck? Stai, asta are screen mai șmecher? Da. Bă, Edi, eu nevoie de monitorul ăla, că nu mai am nevoie. Cine tragi, mă, nebunule? Smoke. Aia fac.
are. Bine că erau 78 și după vine Andes, de două glanțe și... Dar știi că a mai venit o rundă trecută Raș. Nu știu, că runda trecută am prin partea cealaltă. Stai să încarc. Nu veni, te rog eu, așa, așa. Ultimul e aici, la ei, cred. Acolo, cred că e. Hai că mă țin ai Da. mei. Ai puțin, ai de da. Bum. Hai, mamă. Am văzut asist, pe nu și-am luat asist. Smoke. Am dat doar unul pe care le-am omorât tu și am luat asist pe altul. Și pe altul. Apasă F3 să vedem ce arme în speaker. Da, bă, cum ar fi să facem un challenge, să jucăm Wingman sau competitiv doar cu F3-ul. Da, o să ne pice, multe runde o să ne pice aceleași arme, că... Ba nu, că multe runde o să ne pice aceleași arme, pică, dacă ai bani mulți o să-ți ia numai AK, dacă ai bani puțini îți ia shotgun. Big smoke, ia uite aici, big smoke. Dacă mai tropă, dată ca un cal. Adică așa. Vezi că e una acolo sau sunt în stânga? Da, bine, gata, sunt pe el. I'm on it. Bă! Bă! Chiorule! Ia, păi nu văd în partea aia. Am crezut că tu ești ăsta, move. Am plecat, băieți. Nu! Nu-l văd. Am vrut să iau ugul ăla și m-a omorât, că al meu ține... Nu mai zic ce ține. Hai să dau respectiv pe domnul Edi cu are un MP7 de 700. Câte 25 de kg? Moa! Ideea e fucking 12 kg, aproape am develop. Vrei să-ți dau... De fapt nu-ți dau drop, că nu meriți. Îmi iau iar pe 90. Cine... Mi-a dat drop cineva. Ia pe 90 și dă mie altceva. Îți dau AUG-ul ăsta, care l-am primit cadou de la un echipier foarte bun de-al nostru. E augul meu, aparent. Da, parcă eu l-am primit de la cineva. Eu cu 9100 de bani. A venit Raș. Ăsta iar veni Raș. Na, i-au ieșit din două părți. Ăsta atunci că... Îmi trage pizza. Poți să-mi explici, te rog, cum ales să-mi explici de cine? Ai de capul meu. Bă, l-a venit Raș cumva? A, da. Bă, ce bă? Poți să-mi explici cum ăsta are mai multe kill-uri decât mine? Are... Nu... 14, 16. Ce? 16 kill-uri, ce? 16 măsline. Dacă acolo îi zic că am făcut o măslină. Frate, vine iară la Raș pe mine. Stai că scot arma de acum. Da, dar bă, chiar că am realizat ceva, când îl ai în mână e small smoke, știi? Și când îl arunci e big smoke. Știi că se face mare. Na, bine. Le-am dat 50. Smoke big everyday. Da, uite cum fac ăștia. Uite bă, frate, parcă ăștia se... Când jucăm, ne bat pe Bă, parcă noi. zici că jocul Da, ăsta... uite! Bă, parcă zici că uitați o să joace. Da, parcă când joacă cu Neo Hex și când se joacă cu ăștia slabi nu mai... Uite! Deci ăsta m-a omorât pe mine, cu care aveam AUG și nu Și l-am... pe mine m-a omorât pe ăsta. Bine, aveam Negev, da. Era de Ce ciudat sună. Ia. Stai să vezi că face Isu, frate. De fapt nu face Isu, face rundă. Câte MVP-uri am? Decât 5. Și tu? Decât multe. Ia. Lol, de ce că nu l-a dat pe spate?
Are 4 kg, face Ace. Vezi cum te mai aud. Nu vorbeam. Ah. Ce vrei să zic? Să mă enervez dacă noroc are asta și o dau... Eu am ieșit să dau oameni. De asta dacă faci asta, Ace, ce petrecere e, că e pe What? E pe primul loc, m-a luat. Are 25 de kg. Și eu, și am 8 asisturi. Și Am el luat ăsta are la o statici de... 4. Și el are 4 asisturi. Ce trist. Cât norocos! Ai vrut. Cât noroc să avem! Mamă, bă, dacă nu mergea cu shift-ul, dacă nu alerga, poate l-apuca să-l duc, da. Haide să-i bate, nu vreau să facem egalus, Maximus. Stai că ea vine asta raș pe aici. Eu am dat ceva după ei. Oh, shit. Aaaa, vezi, aia pe 90. Tu te uitai la mine cum am murit în chină. Na, uite-mă, Uite, mă, aveam 94. când i-a rămasă prostul ăsta în viață. 160. Ia, ce facem asta? Bă, ăsta-i surd. Oh. Bă, bă. La final de tot acum, Hai, da, desactivează-te. mă activez pe... Bagă cu head-ul, cu ăla. Ălea cu head-uri. Nu ți-am dat degeaba în serta. Ia uite, mi-am luat pe 90 aici, Ăla la Amazon. Nu pot să mă activez când ăștia joacă cu AVP-ul și stau la distanță, că mă moară. N-am ce să le fac. Da, uite, erau 3 pe mid. N-ai cum, mă, eu dau 75. Deci eu dau 75 de 5 și el Deci, erau 3 pe mid. Nici n-am apucat să ies bine și mi-am luat head și am murit instant. 3 erau. Și cred că 2 aveau AVP și 1 avea AK, cred. Nu mai duc rush, îmi iau... Eu sunt demoralizat, am 13, nu joc extrem de prost. Ăsta, cookie ăsta. Hmm? Bă, ce m-a luat fraierul la kill-urile. Îmi iau AVP, sper să fac ceva cu el. Sau nu, îmi iau UCA, cu mai multe șanse să fac. Da. Avem un bot. Apasă și tu zăpatul când mi-am zis. Dă-te. Uite-te la bot. Aia și botul moare. Frate, n-am ce să le fac, joacă toți cu AVP-uri. Toți, mă, cred că 4 din echipa lor au AVP-uri. No, mi-a luat Free Fire, tu vezi? Nu mă uitai pe tine, dar... Ăsta are 0 bani în ultima... Stai, câte unde mai sunt? Asta și cu încă una. Depinde. Dacă botă. Da, uite bă, tu vezi, când jucăm noi ne moară instant și acum când rămâne asta în viață, omoară o grămadă. Nu știu. Așa luat. Mie îmi dau oamenii Free Fire. Am că mi-au și AVP și runda... Bă, ești nu mai am bani. Eu aveam să mai am un ajutor autonom, dar de unde? Tu vorbești. Mi-au dat smoke. Pe două am dat. Deci s-au rupt undeva, da. Haide-mă, bate! Totul este să-l bate. Mă.
M-am blocat. Hai, mă! I-am dat 62. Hai. I-am dat 62 de pensi. Acolo era. Scoate pistolul mai bine. Dar nu este că Nu. faci ce vei, doar ia nu dată nu. No, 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 don't pick. Și că dă un pic și-l văd cum moare. Bă, dar mi-e frică că nu știu pe unde vine, mă. Ah, M-am pierdut. Last round, last. ce să fac la round? Mai am 10 secunde. Am avut și vreo 5, am avut și vreo 5 win-uri la rând. Clickbait. Nici nu mă Am luat așteptam. ace. Sincer, nici nu mă așteptam la altceva. Ah, Mi-ai luat aceste 20k. bă, da, ce să fac cu aia? Nu, n-ai cum să mai ieși în silver. Și-am observat că, deci, oricât de multe win-uri am făcut, amândoi. Nu mai știu că atunci am făcut vreo 7 win-uri Da, aveam mai plin aproape și un lose. și reîncapioc. Ia, cred Acum că am făcut vreo 5 win-uri la rând, fără niciun reîncap. ia. Eu am 3 winuri la rând. 4 win-uri, cred, la Hai rând. să intrăm pe golf. Ba nu, 5, 1, 2, 3, 4, 5 win-uri. 5 cu Alex. Mamă, eu aveam 3 winuri. Nu. Pentru că joc. Mi-a blocat jocul când am ieșit. Ah, gata, nu vezi că tu o să vezi acum. O să vezi black screen, dar o să intru pe golf. Mă auzi? Mhm. Ah. Lola, mie acum mi-arată că te joci golf, uite abia. Păi de-abia acum am intrat pe gol. Nici măcar n-am intrat. Da, bine. Dar nu înțeleg ce durează de mult să ne bage, că nu e un joc mare. Ai văzut pe o farming instant te bagă. Dai skip la toate intro-urile alea și deja ești în meniul ăla. Da, dar alea sunt foarte. Ce? Alea mi se pare foarte enervant. Mm. Ar fi mișto, știi, să există ceva să îl dezactivezi. Da, bine, să fain să le vezi așa odată, să vezi cum e. Dar nu de 15 ori. Nu, da, că deja încep să le vezi pe de rost dacă de prea mult. Încep să le visezi. Bă, măcar ne arată și nouă full screen, știi? Adică nu mai e băguită setarea aia. La fiecare intru pe settings să dau apply și după aia se schimba rezoluția. Asta e. Sau...
Hai că intrai. Băi, ce se vede așa de prost jocul? Nu, ți-am zis. Toate spui epic, dar jocul, dar... A, uite, așa a revenit. Ia să văd eu ce hartă alegem. Ia să le șterg pe celelalte. Asta jucară. Asta e de 2 ori, am înțeles. Asta e cu ploaie. Nu altă frate de invite. Stai mă să aleg o hartă. Hai tu aleg pe asta. Host. Să le invite. Acum. Hai da frate că nu merge shift tab. Dăm alte tape, dăm pe tine. Așteptăm să încarce. Așteptăm să încarce. Așteptăm să încarce. Dăm pe game. Ne-a dispărut din nou game. Acum intrăm din nou pe este loading. Așteaptă. Mai e pornit video? Mhm. Acum o să vezi cum sunt șanse. De ready. Slabule. Să mi se încarce harta. Păi dar Slab. eu nu te văd că se mai învârte roata aia. Nu știu. What? Până Ah. acum e ceva mișto. Please rate Uite, uite ce am în cap. Vezi, am un topor. Nu-l văd. Da. Merge. Ba, prea tare. Bă, sunt obișnuit de la CS să dau mai tare. Mamă, de biloiul. Op, da. Ne-am dat prea încet, era prea tare. Ne-am Ah. dat prea încet. Bă, dar ce dau atât de încet? Acum de prea tare. M-am obișnuit cu CS-ul. Da, exact. Da, Nu, prea bă, what the fuck? Nu sunt obișnuit să mișc puțin de mouse în CS. Eu-s prost. Știu că ești prost. Gata, mai am 14, gata, locui 14. De ce eu nu puteți să merg la aia? Eu nici măcar nu știu câte am momentan, că nu mi-a luat în... Mai ai 10. 11. Dar nu 14. Bă, cum ai ajuns mă tocmai acolo? Bă, hai ca să-i mai tăcuță așa. Da, e chiar foarte interesant. Ia, hai că eu Hai, nu. Hai lângă. 4, dar vezi că pe lemn ești mai puțin greu decât pe iarbă. Da. am crezut că ai căzut, nu știu. Ce rău ești. Nu știu ce am avut impresia că ai căzut. Aaaa. Hai, o bag din prima? Câte ai? 3! Nu, n-ai cum să bagi din prima, trebuie să dai foarte încet. Dacă dai mai tare, se izbește de ăla și sari înapoi. Da, așa. What, unde e? Ta! Normal că am dat dacă niște ceva, da. Bă! Bă, dar e de foarte rău. Da, nici ce am dat pe tare. O bag! Hai! O băgai! Am dat pe tare. Bă, aia bine. Deci, what? What? Deci, dau prea tare uneori și nu dau prea încet. A, da, chiar că nu știu ce... Asta e să văd. Ești bine. Stai bun. Stai bun.
Am băgat în 11. Stai că e lag pe live, dar nu înțeleg ce să fac. Nu știu ce. Vede pe mine în lag sau te vede și pe tine în lag? Pe amândoi ne vede. Adică așa e filmare. Practic, live, adică oricum pe mine mă vede mai în lag, nu știu de ce. Mamă, dar îți vede în lag rău. Uite ce m-am lovit de-am cu ăsta. De ciuperca aia. Da, chiar că se vede în lagul. La video. Da. Se vede în ultimul hal. Zici că ai 2 FPS-uri în joc. Dar și că când ies de pe joc ea. Acum mai e? Gata, în rest ești, de acum ești de pe joc, nu mai dai da. De unde stau eu? Da, am ajuns. Da, din nou. Da, prost, mai încet. Gata. Dar nu știu de ce se vede așa. Mamă, dar se vede nașpa. Stai că mai uit. Setting. Dar nu înțeleg. Ia să mă uit pe Google. La stat. Să-l opresc, să-l punesc chiar. N-a văzut și Dar ce mai crezi că sunt eu? crezut că ești eu, rău. What the f... Trebuie să dai încet, boss. Nu chiar atât de încet, boss. Nu, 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 nu. Hai că te uiți bine. Bă, ești nebun pe muche. Nu, Da, că nu e oricum. de la particule, n-are treabă. Ba, Ia, stai că le scot, dar nu știu dacă pot. poți le plătea, le oricum. Apare din anii pași. Nu pot. Nu pot să... Bagă unul mai default, nu știu, altul mai. A, uite, curent ăsta. Contează că, nu știu, poate Ia. nu face atât de mult. Este... M-a dus bine? Nu. N-are face. Boss, te-ai dus la gaura alaltă. Da? A. Da. Deci dai în față pe burișul ăla. Te stâng. O văd, ai vrut să te tryhard. Bine. Tu fi mai tare! Hai, bă! Deja mai întrebat stroke-urile, deci nu mă mai... Nim tu don't panichez. Bă! Deci nu pe acolo trebuie să dai cos. Pe unde? A, acum am văzut. Hai de că... Deci dacă dai bine poți să Bă, uite, nimerești. parcă nu mai e la... A, bai. De aici poți să dai dintr-una dacă nimerești. Bine. Dacă-s bun. Și dacă dau accept... Hai, bă! Sărăcuțul de Andrei. Mă fac din prima, fiant. Aha, m-am dus la mama naibii. Unde am dat extrem de tare? Da. A, asta era gaura de dădeam eu în ea. E imposibilă! Trebuie loviciura perfectă. Da, perfect. O, bă! Perfectă. Prea tare. Perfect. O iau cătinel. Bine, e aici, dai și Varianta babelor. Hai că varianta babelor, dacă nici nu că mai am decât o mutare și o ratez. Păi e bine, dar încerca să dai direct de acolo. De așa să Câte mutări ai avut? vezi și n-am fost mare de plan. Deci tu ești ceva, că Dar nu vreau.
Ai vrut să încerci să mai dai, nu? Da. What? Bă, m-a aruncat What? Pe mine m-a ridicat. Și pe Aha, da. mine. Ah, gata. Ah, de fapt trebuie să te ridici, este proști. Nu, pe mine mi-a dat un fel de but uscat. Da, pe tare. Hai, nu, așa, așa. S-a dus. Bă, dar m-a dus prost, mă. Acum să văd eu cum... Da. Hai că am dat 2 hituri degeaba. Bă, ce zboară așa, mă? Hai! Este, mă! Da, pe tare. A, vezi că n-ai nicio șansă să pui pe tractor, încearcă să dai cu colțul ăla de se ridică în sus, așa. Nu bagi. Hai. Ah, Păi ce, doar tu să ai noroc, am boss. 86 de... N-am picat în Oh, drept în gaură am intrat. Wow. Mai bine ai cătinel. Ce că tine? Adică să ia așa pe rând. Da, să încerci mai întâi să dau un prima și după... Hole in one, not easy. Ce contează, mă? Yeah. What? Ah, gata. Bă, cât volan. What? Băi, n-am înțeles. Am dat lovitra perfectă. Și fac crezi că mi-am luat țeapă. Ah, nu. Chiar e hole in one. Hai să ești bun. Eu am blocat aici și nu știu nimic. Gaura e fix sub dă-i încet, dar vezi că te dai fix, nu pe acolo. Dă-i drept, dar te să, uite acolo e o pantă și cobori în ea. Drept te dai, dar încet, așa. Uite și acolo e gaura dacă ai văzut-o. E, Dar pe mine m-a dus direct de la tubul ăla, dar îl vezi deasupra ta. Vrei să mă chinui? Așa, de aici și opre... Nu să oprești. Baftă, Edi. Hai că ne apropiem, Edi, ne apropiem. Am două lovituri în care am un hole in one. Da, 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 uite cum am picat. Și eu am picat la fel. Ai picat bine? M-am speriat. Bă, dar asta e grea, mă. Stai, am uitat să dau ce... Ba nu e. Shit. Dar nu văd de copacul ăsta. Nu, te dau mai încet. Ta. Bă. Da, bine, sunt și poți să ne prost, n-am ce zice. Nu, așa, le-am blocat aici. Te-ai tot zis. What? Am 11 mătări, n-am decât să dau dintr-o bucată și asta e imposibil. Na, Gata. deci cum știi, este greu, aici jos, în ăsta, mai era o gaură, cred că. Și am încercat să dau acolo, dar nu a ieșit. Țapă. Am zis să nu zic nici că dai tu, și dai Colin. E simțit, bă. Oh, cât de prost m-a pus. Și pe tine. Hai, coboară, așa. Hai, că al meu coboară pe ei. Ia stai că mai am o cască. Una șmecheră. Al meu urcă. Ia uite. Unde e? În spate. Ia uite, vezi? Ce noroc ai avut, pe mine m-am apucat în spate, m-am dus în spate și am Am pus cască pe de militar. Să mi-ai zis de acum ai. Dar nu ți-am arătat-o. Da, vezi că asta e foarte greu. Bine, dacă e pe carlea lungă nu e grea, da. Uite! Am făcut tactica cu mantaua. Da. Eu cumva m-am dat
spațiu liber. Da, în spațiu. Dar am fix în spațiu, uite ăsta liber. What? De când e gaura aia acolo? What? Bă, ce hack-uri ai! Da, stai văd eu cum o pui pe gaura aia. Mai bine, bă, vezi că gaura e în spate. Au. Ia uite ce face, vezi că gaura e în spate. Ia uite ce dacă mă putească Nu văzusem bine. să mă bat. Cum nu mai are mult. Acum, încotro. De Throw the bride. N-ai văzut nimic. mie și Salut. dar uite cum e dat pe tine. Da. Da. Tu ai dat și cât de tare ai putut. Da. Nu! Da, nu? Asta e Am grea. Frate, asta e imposibilă. Nu mai steau așa pe la... Dacă aveam aici jump-ul... Ia să-mi pun trail-ul ăla, că eu vreau trail, nu vreau așa basic. Vreau cu țurci, cu de-aia... Cu scântei. Nu am să te aștept. Te aștept acolo la Dorici. Ce ești vrei pe spăți? Uite, stai în față, nu vezi? Păi și cum ai să ajung la el? Păi urci pe... Nu te vei așa? Nu, eu am urcat pe aia și după am dat aici, da. Uite! Ai văzut la milimetru, a trecut pe lângă. Păi ai meritat-o. Și eu să văd cu toată și cu aia așa. Am dat la pula, ai văzut? Trebuie să dai așa din noroc pe lei. Hai, du-te, așa. Pe băie, nu poți să treci de papa asta? Bă, da, mă, Bă, acolo e gaura, mă. Aoleu, pe mult de mers. Mă uitam la altă gaură. Shit. Și mai pe aia. Hai, de-am destul eu. Te învătui? 10 distanță. Stai să o șterg ca să ți minte cam... Nu poți să o șterg. Diesel. Ia să vedem asta cu diesel. Diesel, toată, 3 minute pe diesel. Stai, că opresc live-ul, că dacă tot merge în lag, măcar...